Bună, numele meu este Denisa Stoica și sunt o artistă locală din Brașov, cu un pic mai atipică, cu formare tehnică la bază, dar cu o mare pasiune pentru pictură încă din copilărie, din frage de copilărie. Și cred eu că acum, odată cu dezvoltarea mea atât personală cât și profesională, am putut să mă întorc în ultimii ani la artă mai mult decât făcusem înainte și încerc să am o dezvoltare continuă, cel puțin aici local și nu numai. Una dintre lucrările mele personale, n-ar fi corect spus, întotdeauna lucrarea care îmi place cel mai mult este lucrarea cea mai recentă la care lucrez. Chiar acum am două lucrări la care lucrez, două picturi la care lucrez, și anume un autoportret și portretul soțului meu, care sunt în culori foarte vibrante, ceea ce e atipic pentru niște portrete. De ce îmi place întotdeauna lucrarea cea mai recentă? Pentru că consider și simt că este lucrarea care mă reprezintă cel mai mult pe mine acum, Denisa din prezent. Și că poate să reprezinte foarte bine ceea ce simt eu acum față de oamenii din jurul meu și față de mine. Mi-a plăcut foarte mult la Reimage în Brașov, toate că a fost iarna și era frig, dar aici, pe de parte, a fost o atmosferă foarte călduroasă și primitoare și m-a bucurat foarte mult că am putut să întâlnesc artiști pe care îi urmăream în mediul online, dar nu apucasem să mă intersectez cu ei în viața de zi cu zi, să port cu ei o conversație. Drept urmare, aici am venit și am povestit o grămadă, atât cu artiștii cât și cu vizitatorii noștri, ne-am aflat poveștile. Un lucru care mi-a rămas în minte de la Reimage în Brașov și care m-a surprins și mi-a plăcut foarte mult a fost când una dintre studentele practicate din muzeu m-a surprins când stăteam la șevalet și pictam, lucru pe care nu pot să zic că îl făceam foarte liniștită, pentru că mă tot ridicam să vorbesc cu vizitatorii noștri și a încercat să fac o schiță, eu pictând la șevalet, care cu siguranță a fost foarte greu pentru ea și mulțumesc încă am desenul și îl păstrez acolo. Nu pot să zic că există un film care mă inspiră în procesul creativ, dar o parte foarte importantă o are muzica în procesul meu creativ. Mereu ascult muzică când pictez și de regulă și aleg muzica de așa fel încât să fie în tematica pe care o abordez asupra picturii. Spre exemplu, dacă am pictat acum un an de zile și peisaje rurale, am ascultat George Enescu sau Maria Tănase. Cea mai mare confruntare este să găsesc echilibrul de timp între viața de zi cu zi, ceea ce faci în mod normal ca să te poți susține, și timpul pe care îl dedic picturii. Este o continuă luptă să găsesc din ce în ce mai mult timp pentru pictură, lucru pe care reușesc să-l fac ușor, încetul cu încetul. Pe de altă parte, mai este vorba și de social media, care îți consumă o grămadă de energie și de timp, să fii acolo prezent, să arăți că tu încă existi și continui în activitatea ta. Dar în afară de acestea pot să zic că nu văd ceva ce mă poate opri din a continua activitatea. Asta este ușor. Curaj. Curajul de a începe, fie că e vorba de o mică schiță, de o pictură sau de simplă vizită într-un muzeu pentru inspirație. Ideea este să faci primul pas, să încerci. Nu contează ce rezultate ai, trebuie doar să încerci, pentru că arta o descoperi trăind. Doar trăind-o și făcând ceva în ideea asta, te educi și ajungi să înțelegi ce reprezintă lucrurile când mergi la expoziții, ajungi să înțelegi cum trebuie să desenezi, să pictezi și să-ți placă, cu toate că uneori poate să fie o foarte dureroasă arta, în momentul în care începi să o înțelegi, te și mângâie.